auzisem într-un interviu un tip american povestea că mama lui l-a învățat, asta era vorba ei de bază, că mai bine să supraviețuiești făcând ceea ce îți place decât să ai cel mai bine plătit job din lume și să fii acolo prins într-o cutiuță sclav. Și mi s-a părut wow, adică să-i spui copilului tău că e ok și să ai foarte puțin. E ok să ai foarte puțin și să nu-l îndrepți către... Plus, mi s-a părut foarte ciudat, mai ales venind din America, din mentalitatea unei americance. Da, bine, chit că era vorba de acum, nu știu, acum 60 de ani în urmă sau ceva de genul, dar oricum. Ori, cred că și noi avem mentalitatea asta la țară, sau o aveam cel puțin bunicele noastre sau străbunicele, nu știu. Sau poate erau așa în puține locuri, poate, nu știu. În măsura în care femeia respectă bărbatul și dă autoritate, cum am povestit eu despre acel sat de munte, când femeile se ridicau, doar că trecea bărbatul pe uliță, se ridicau în picioare și se uitau. Nu mai îmi vine în cap acum. Cum? Ceva cu I? Da, Ilova. Ilova, așa, statul Ilova, așa. Spre Baia de Aramă, de la Dobet, atunci se vede spre Baia de Aramă. Deci mergea bărbatul pe stradă, se ridicau în picioare, cele bătrâne se aplicau la 40 de grade, iar cele tinere la 90 de grade. Deci era o chestie. Da. Și la masă îi dădea întâietate bărbatul, era servit, femeile stăteau în picioare. Deci nu mâncau. Și spuneai că era o pace și o armonie acolo, că și câinele și pisica... Au cel puțin 2 copii toți, nu există divorțuri, până și animalele sunt în armonie totală și mi-a plăcut că îi spunea bărbatului domnule. Deci respectul respectiv, deci domnule înseamnă Dumnezeu. Deci îl trata pe bărbatul ei ca și când ar fi fost Dumnezeu în casa lor. Deci atât trebuie să facă femeia, să-l trateze pe bărbat ca Dumnezeu în casa lor și îl schimbă Dumnezeu, pentru că tot de la el vine totul, că altfel îl lasă să o chinească toată viața, îl schimbă așa, că totul vine de la el, nu că cum sunt oamenii, nu asta contează, ci oamenii sunt cum suntem noi în adânc. Adică rolul bărbatului ca să o deranjeze este pentru că ea are orgoliu foarte mare, are egoism, adică se vede numai pe ea importantă, face totul pentru ea și în cauza asta nu e dispusă să cedeze, să facă ceva pentru celălalt, să aibă grijă de celălalt. În cauza asta îi se iau toate. Să înțelegem că ni se dau numai oameni, parteneri, pe aceeași rezonanță cu noi. Exact. Și aici este o problemă de viață și de moarte. Da. Aici este o problemă de viață și de moarte. Dacă am înțelege lucrul ăsta, deci, spre exemplu, este un film care se numește cum se numește? După cartea Cele 5 cercuri. Musashi, Cele 5 cercuri. Acest personaj istoric care a fost real, nu? Era un samurai care lupta și era foarte brutal și el în toate luptele pe care s-a evidențiat, știi? Și era deosebit. Și la un moment dat mi-a plăcut foarte mult, s-a căsătorit și soția lui, el sărea imediat, ridica sabia, scotea sabia când cineva îi zicea ceva, deci nu accepta să zică nimeni nimic. Deci avea un orgoliu imens. Și soția lui l-a trimis la munca câmpului să sape cartofii. Și era ars și se uita la soare, la ce îi bătea în cap, era obosit, transpira și mai departe. Dar munca aceasta la câmp l-a umilit, l-a smerit. Și așa a înțeles care este calea divină. Și la un moment dat, unul dintre nobilii de prin jur de pe acolo și-a luat un maestru de sabie care a considerat că nu poate să accepte că este un altul mai puternic decât el și l-a provocat pe Musashi la duel. Musashi s-a dus, era pe o insulă, acel spadasin, s-a urcat în barcă și s-a văzut faptul că el era în divinitate pentru că nu mai era precipitat, nu avea urgență în mișcări. Mișcările lui erau foarte lente. A luat foarte lent
vâsla și foarte încet a început să vâslească. Când am văzut ritmul în care vâslea, mi-am zis, acum l-am vins. Deci tu poți să rezolvi situația de viață că nu te comporți tu acum în prezent. Deci dacă în prezent nu ești urgent și nu vrei cu ego-ul tău să învingi sau să nu știu ce, de-abia atunci învingi, altfel vei pierde. Și a ajuns în fața acestuia, deci el ar trebui să-i mulțumească muncii la câmp și cartofilor, în soare, muncii în soare. Asta l-a umilit și i-a dat posibilitatea să trăiască. Deci vreau să spun despre femeie, că în măsura în care femeia este smerită, familia va fi unită și bărbatul va fi adus pe calea cea bună. Că el nu este datorită, deci nu este el de vină, ci că femeia datorită energiile amargă, energie de iubire, ea nu este iubire. Ea nu e iubire orice a fi. Păi s-a dat această energie ca să doar iubire să fie și nimic altceva, nu? Adică ca să împrăște iubirea pe tot pământul, nu? Și tot pământul să renească din iubirea ei. Și nu se întâmplă lucrul acesta, este pe invers. Din cauza asta pământul moare. Și se duce acolo. Da. Termină și spun după aceea. Și ajunge în fața spadasinului, începe să se lupte cu el și datorită cartofilor, revin, de cartofilă, el începuse să fie inspirat, adică el nemai având orgoliu, vedea toate mișcările celuilalt și zicea și acum pot să-l omor, și acum pot să-l omor, până la urmă l-omor. Deci, soluția ca să ai o viață frumoasă și echilibrată și armonioasă este smerenia. Deci să te duci spre puțin, nu să te duci pe mult. Și asta e și pentru copii. Deci să înveți pe copii să-ți mulțumească cu puțin, nu să viseze lucruri care, de fapt, le pierde, nu durează și îi produc mereu neplăcere omului pentru că nu le poate reține. Și din cauza asta trebuie să lupte ca să le păstreze. Și lupta aceasta îi ia din energia vieții și el pierde viața. Deci a venit aici așa ca ești un oaspete, ca și când ești într-o excursie, nu? Din lumea de dincolo, a venit pe pământ și doar te bucuri de raiul care este aici. Nu trebuie să lupți pentru el. Smerenia și dăruirea și atunci știm că ei vor fi ok. Ai toată siguranța, dacă lucrurile... Ei sunt pe pilot automat atunci. Ei da cea mai mare comoară. Pe pilot automat al sufletului, da. Legat de pământ și de cartofi, că eu știu, cel puțin de la bunicii mei și din ce am văzut la țară, că atât bărbatul cât și femeia merg împreună la câmp. Dar când se întorc de la câmp, femeia mai are grijă și de orătănii, și de animale, și de copii. Nu știu, întreb și eu, îi munca femeii să se ducă la câmp? E în atribuțiile ei să se ducă la câmp sau asta e strict atribuția bărbatului, el fiind și puternic fizic? Normal este a bărbatului. Normal este a bărbatului, el trebuie să înfrunte greutățile respective. Exact cum s-a întâmplat la Musashi, nu femeia era pe câmp, ci bărbatul era pe câmp. De-aia am și întrebat. Deci un bărbat care este așa cum trebuie, el nu își va trimite femeia pe câmp. Da. Sau nu o va lua după el pe câmp. O va proteja și o va scuti de muncă fizică și grea. Așa, bun. Vreau să întreb despre bărbatul care nu vrea copii, dar nu e nici fustangiu. Adică este într-o relație stabilă de lungă durată, femeia respectivă voia copii, dar el nu vrea și ea s-a dat după el și care e treaba acolo? Nu știu cât voia femeia copii, că dacă ea vrea copii, bărbatul oglindă, îi lua forma. Deci depinde de nivelul credinței ei, poate era doar căldicel sau căldicită, sau cum să zicem noi. Păi, am o prietenă, de exemplu, care toată viața ei a spus că ea, când o să se căsătorească, o să aibă 5 copii, apoi și-a găsit bărbatul vieții ei, cum spune ea, doar că, el nu vrea copii. Și a insistat și la un moment dat a zis, nu se poate, asta e, nu mai fac copii. Am avut și eu o situație din asta în familie, în care unchiul meu, de exemplu, dorea copii,
A avut o femeie care, până și română a învățat-o, de dragul lui, așa, și își dădea și sufletul pentru el, dar nu putea să facă copii și el a lăsat-o. Și el, până la urmă, s-a căsătorit cu cineva nu la nivelul lui, așa, și a făcut un băiat și o fată și la un moment dat băiatul s-a dus să se joace și cu un alt băiat și acela a luat o pușcă și l-a împușcat în gât. Deci, respingerea iubirii e lucrul cel mai periculos din lume. Înseamnă moarte. Deci, el, unchiul tău, nu ar fi trebuit să respingă femeia care îl iubea, dar nu putea să facă copii, pur și simplu. Aia era lecția lui, să nu o respingă. Să lase acea încăpățânare a lui și lăsând-o, s-ar fi putut ca ea până la urmă să reușească să facă copii. Da. Dar Da, nu deci a el lăsat. a avut până la urmă copilul, dar din păcate l-a pierdut. Da, se înțelege lecția bine. Și atunci, invers, femeia care vrea copii, dar a păstrat, nu și-a respins soțul sau partenerul, fiindcă el nu voia copii. Deci revin la unchiul meu ca să înțelegeți de ce e vorba. Deci femeia aceea care îl iubea foarte mult era totuși o iubire din aceasta posesivă, o iubire umană, că dacă era iubirea divină, ar fi avut copii. Da. Și el a luat forma neiubirii ei. Înțelegi? Ok. Deci el a luat forma, a renunțat la ea, deci a luat forma neiubirii ei, i-a pus condiții pentru că ego-ul pune condiții și după aceea a pățit-o. Deci e o oglindă a ei, asta spui. E o oglindă, de acolo a pornit totul. Și de femeia care vrea copii, nu? Și bărbatul o respinge, este aceeași problemă. Deci întotdeauna este problema că femeia nu iubește cu iubire divină. Adică nu iubește orice ar fi, pune condiții. Și dacă pui condiții, atunci Dumnezeu îți dă pe cineva care să nu te mulțumească, să nu te împlinească. Și așa va face întotdeauna. Că nemulțumirea ta e nemulțumirea din față. Deci atragi ceea ce ești. Și condițiile acelea pot să nu aibă nicio legătură cu copiii. Pot să fie despre orice lucru. Da, și la fel revin la lucru că noi nu vedem legătura. Pui condiții unui bărbat pe nu știu ce temă, în mintea ta, chiar dacă nu le spui cu voce tare și bărbatul habar n-are că tu visezi la acele condiții îndeplinite. Ai condiționări în viață în alt loc. Exact. Și bărbatul ți-a luat forma interiorului tău de respingere și atunci te-a respins. Da. Exact. Bun. Deci întotdeauna și bărbatul și femeia trebuie să fie atenți ce gânduri au. Cine vorbește prin gândurile lor? Dacă vorbește ego-ul, atunci se va termina prost, dar prost în formă că e pe viață și pe moarte. Adică ego-ul ucide. Numai ego ucide, pe când sufletul nu ucide niciodată. Deci dacă vrei să fie armonie și fericire în viață, nu alege niciodată calea egotică. Adică nu lupta, nu te apăra, nu critica, nu acuza, toate lucrurile astea sunt introduse de ego. Dar noi nu suntem acela. Aici este o problemă pe care vreau să discutăm și o repetăm din nou la binarul despre ego, pe care o să-l avem mâine, nu? La ora 17. Deci este cel mai tare lucru posibil. Deci Dumnezeu este pus de noi, încerc că este greu să-L surprind, pentru că avem un anumit discurs care se referă la exterior. Suntem specializați pe asta și peste 97% din cuvintele limbii române și probabil ale oricărui limbaj sunt orientate spre materie. Și doar 3% sunt orientate spre divin. Și este greu să exprim lucrul ăsta. Deci Dumnezeu noi îl aruncăm în afară, îl punem în afară și vorbim despre el. Și din cauza asta a apărut instituția bisericii, ne ducem la icoane, să ne rugăm și mai departe. Este în afara noastră.
și nu ne luăm responsabili, fugim de responsabilitatea de a-l pune în însușirile noastre. Nici nu ne gândim la așa ceva. Adică dacă nu-l pui în viața ta, el nu este niciunde și nu facem asta. Deci cum faci identificările, de aici pornește. Dacă identifici Dumnezeu cu exterior, adică îl pui în afară, ai făcut o distanță. Și cei care au introdus acest sistem stau liniștiți. Atâta timp cât l-ai pus la distanță, niciodată nu vei avea sentimentul profund al religiozității și a legăturii cu el și nu vei vedea niciunde. Pentru că nu e în tine. Ca să-l vezi peste tot, trebuie să fie întâi în tine. Cum îl faci? Faci identificarea cu mișcarea sufletului tău. Adică, spre exemplu, Dumnezeu este lipsa de plângere. Dumnezeu este nejudecata ta. Când zici chestia aceasta, vine, spre exemplu, un gând negativ de critică. Păi imediat știi că nu l-ai ales pe Dumnezeu, nu? Pentru că Dumnezeu este lipsa de critică și atunci alegi pe Dumnezeu. Și ai toată siguranța, dar se observă și în interiorul tău că apare o stare de liniște. Dacă mergi pe critică, apare o stare de supărare, de mânie, de furie. Ei bine, când există mânie, nu ești în adevăr. Pentru că în adevărul este numai liniște, numai pace. Da. Divinul este numai pace. Deci chiar organismul nostru, sufletul nostru, ne arată că noi am luat o rasnă. A apărut mânia, deci de lucrul acela trebuie să renunți repede, în 10 secunde să renunți, ca altfel a construi reacție din afară de tip bumerang care te va lovi. Cu forța de mânie pe care o dezvoltăm noi, cu aceea va veni din față o neplăcere care poate să fie orice și mai mult, poate să fie moarte. Moarte pentru noi sau pentru cei dragi. Adică ne putem trezi cu cei dragi că îi ucidem în modul acesta pentru că noi am dezvoltat ură, pentru că atunci când atacăm pe cel din față, ne atacăm pe Dumnezeu și asta nu ni se permite. Deci în fața ta nu e un om. Dacă el își trage masca așa jos, o să vezi pe Dumnezeu real, în lumină strălucitoare și o să te sperii. Da. Noi ce facem, Marius? În momentul în care în noi se ridică astfel de emoții, mânie, ură, dezgust, dispreț, mai știu eu ce, noi în loc să luăm emoția respectivă și să o tratăm ca pe un mesager care ne spune, vezi că a ieșit din divin, noi începem să notăm în ea, ne scufundăm, ce fain e, mai vreau, stăm acolo și punem paie pe foc. Cam, da, asta. Întotdeauna când luăm ceva în mod personal, poftim? Da. Zic, ne și place să punem paie pe foc. De da, ce să... Când luăm ceva personal, nu e adevărat ce zicem. Pentru că facem asta pentru ego. Întărim ego. Când a apărut mânia, furia, critica, ura, noi am ieșit din divin. Automat. La fel și când luăm ceva în prea serios, la fel. Când a făcut cineva ceva, nimeni nu ne face nimic. Pentru că noi suntem sufletul care nu este afectat de absolut nimic, nu se mișcă. El este nemișcat, este etern, este veșnic. Lasă-l acolo unde este. El e puterea maximă, stai cu el, adică dacă intri în el și este foarte ușor să intri în el, respingând starea care ți-a produs nemulțumire, frică, teamă. Deci ele nu sunt ale tale, sunt ale ego-ului. Pentru că el caută întotdeauna să construiască durere. Ai renunțat la ele și atunci situația de viață se schimbă. Pentru că exteriorul ia forma interiorului tău. Deci mare putere. Din asta s-a zis, vi s-a dat toată puterea în cer și pe pământ. Noi creăm realitate în modul acesta, în funcție de ce gânduri alegem. Noi creăm realitate. Gândurile noastre creează o realitate. Ca să poți respinge, exact. Întâi trebuie să poți observa. Dacă nu observi, dacă nu reușești să vezi, să ai acea clipă în care să vezi că tu nu ești acea mânie, că cumva că nu ești identificat cu el. Trebuie și cum faci asta? Și cum faci asta? Și cum faci asta? Te întrebi, cine spune ce spune? Cine vorbește? Cine vorbește? Cine spune ce spune? Și imediat vezi. În clipa aceea te-ai văzut și te-ai oprit. Când ai spus această formulă, cine spune ce spune, atunci te-ai oprit. Nu derivezi în continuare o logică, pentru că totul este fals, este o minciună, pentru că vine de la o entitate care nu este adevărată și este doar o făcătură. Ea, ca să existe, are nevoie continuu să te facă să crezi în ea.
Și face exact ca prădătorul, face exact ca prădătorul, face tot posibilul ca să nu te lasă niciodată în pace. Deci, cumva, e destul de simplu de procedat. Memorezi acea listă, ce e sufletul, memorezi și lista, ce e ego-ul, da. și apoi, în situații de viață neplăcute, te întreb cine vorbește. mereu cine vorbește. Și se oprește instantaneu. Da, nemulțumirea se oprește instantaneu, pentru că ți-e frică. Da, nu știu dacă se oprește instantaneu. Aici cred că depinde de nivelul de conștiință al fiecăruia. Cred că în unele cazuri e nevoie să sapi mai adânc până ajungi la frica care stă la baza acelei nemulțumiri. Gândește-te dacă pui lanterna pe ea. Gândește-te dacă o femeie, spre exemplu, în clipa respectivă se gândește în clipa asta, dacă eu merg pe această derivație logică a gândului negativ, îmi moare copilul. Va mai face asta. Pentru că asta este posibilitatea. Dacă orgoliul este foarte mare la ea nu știe. Atunci poate să moare și ea, poate să moare și copilul. Și face un accident de mașină și mai departe. Deci nu e de glumă. Cu gândurile negative sunt cele mai periculoase. Nu e adevărat că o femeie, în exemplu pe care l-ai dat, o femeie care are un orgoliu foarte, foarte mare, nici măcar nu-și pune întrebarea cine vorbește, ego sau sufletul. Da, dar are suferințe de toate felurile. Da, dar are suferințe de toate felurile din față. Da. Dar asta zic, dacă totuși ai ajuns la stadiul de conștiință în care să spui întrebarea cine vorbește, să vrei să-ți pui această întrebare, înseamnă că chiar ai șanse mari să te dezidentifici, că altfel nu ai fi ajuns, nu ai fi acceptat să spui această întrebare, nu? Ai fi respins-o din start. Da. Aha, dacă derivezi logii pe direcția negativității, există moarte acolo. Deci la capătul este moartea. Deci riscul este maxim. Da. Și nu este de joacă. Deci cu gândirea negativă nu este de joacă. Noi nu suntem gândurile noastre negative. Ființele de la prag nici nu le trece prin cap să aibă un gând negativ. Ele exprimă numai iubire. Asta este natura noastră. Sufletul nostru este numai iubire. Nu are nicio treabă că ți-a făcut celălalt ceva sau te-a înșelat. Nu te-a înșelat nimeni. Este gândirea noastră. Totul se întâmplă la nivel mental. Și noi, un singur lucru, trebuie să depășim mintea. Când ai depășit mintea, a dispărut. Deci, în momentul în care înțelegi, nu derivezi pe logica negativă, în clipa respectivă, mintea a căzut. Tu nu mai ești mintea aceea. Atunci ai devenit sufletul. Deci când ai respins derivația logică negativă, ai devenit suflet instantaneu. Dar uite, haideți să te întreb ceva concret, să văd dacă am înțeles și eu, dacă ai înțeles și tu ce vreau eu să spun. Să zicem că o femeie care are în continuare o relație cu un bărbat, acea relație a avut suișuri și coborâșuri ca orice relație, dar ea l-a iubit foarte mult. Cu o iubire divină. Nu specificăm încă ce fel de iubire. Așa. Păi atunci nu s-a întâmplat nimic. Nu se putea întâmpla nimic. În momentul de față, acea femeie suferă. În momentul de față, acel bărbat e ca și cum și-a dat jos o mască și nu mai e deloc acela care era. Și ea nu înțelege ce se întâmplă, fiindcă ea consideră că l-a iubit și s-a lăsat pe ea pentru el. Și unde e rezultatul ăla? Păi dacă eu m-am lăsat pe mine, unde e armonia, pacea și iubirea? Că nu e. Și își pune întrebarea, nu cumva acest om mă folosește? Deci ăsta e un gând negativ la adresa omului. Da? În momentul în care ea zice, ok, cine vorbește, ego-ul sau sufletul? Păi clar ego-ul vorbește când zice despre soțul ei că o folosește. Dar ea tot folosită se simte. Deci ego-ul se simte, nu ea, ego-ul se simte. Nu ea, ego-ul. E foarte bine, da. E foarte bine, are nevoie de lucrurile astea. Are nevoie de această dramă. Numai așa poate să înțeleagă, numai așa poate să înțeleagă că de fapt ea nu a iubit divin. N-a avut o iubire orice ar fi.
În clipa în care a apărut o îndoială, o nemulțumire, o critică, chestiile acestea pe care le spune ea, în clipa respectivă, ea merită lucrurile acelea. Da. Din cauza asta îi se Dacă nu fac, ai să iubit știi. divin, înseamnă că ai iubit posesiv. Da, Și o practic, iubire umană, care este o iubire limitată, da. este condiționată, ea a pus condiții și a controlat, este o iubire controlată și ea e nemulțumită de chestia aceasta, dar prezența nemulțumirii arată faptul că ea nu este în adevăr. Da. Ea Da, trebuie da, să da, lase exact lucrul acela de care ești nemulțumit, trebuie să lași, că nu e adevărat ce spui, aparține ego-ului, dacă îl derivezi la infinit nu se oprește niciodată și poți să și mori din cauza aceasta. Deci, dacă... O clipă, vreau să spun un lucru interesant, important. Deci, tot ce ne fac oamenii, indiferent care sunt temele, sunt ca să ne ducă în iubirea orice fi, în iubirea divină. Da. De-aia ne chinesc. Deci nu există altă. Deci ei sunt infinite situații, infinite teme pe care le au ei, dar singura problemă noastră este că nu iubim orice fi, că dacă am iubi divin, neinteresându-ne cum este celălalt, că el este lângă tine ca să scoată energia iubirii din tine. Din cauza asta te deranjează oamenii și te vor deranja până vei iubi orice fi, după care nu o să mai aibă ce să scadă la tine și se retrage de deranjul. Deci ei se schimbă. Numai măsura în care noi vom iubi indiferent cum sunt ei. Deci toți oamenii se învață iubirea lui Isus. Am înțeles și îmi vine să fac o completare. Că în momentul în care ai decis să pui întrebarea cine vorbește, ego-ul sau sufletul, tu trebuie să-ți asumi răspunsul. Dacă răspunsul este ego-ul, păi e clar că ceea ce ți se întâmplă azi este consecința ego-ului tău. Deci ai greșit chiar dacă tu ai impresia că ai fost o sfântă, prin faptul că îți dai răspunsul, păi ego-ul vorbește, înseamnă că nu ai fost o sfântă. Și când zic trebuie să-ți asumi responsabilitatea răspunsului, adică să accepti, băi, chiar n-am fost o sfântă și să te uiți, ok, unde am greșit? Ce condiții am pus omului ăla? De ce i-am pus condițiile acelea? Ca să știu să nu mai repet, nu de alta. Că... Numai ego-ul pune condițiile, ai lăsat și ai scăpat de el. În clipa în care înțelegi că ego-ul îți aduce toate nemulțumirile și necazurile din lume și plângerile din lume sunt numai ale ego-ului, în clipa respectivă te-ai dezidentificat de el și ai devenit sufletul. Ai devenit iubirea, te-ai unit cu Isus. Că toată lumea vorbește și acum despre Isus. Da. În momentul în care ți-ai dat răspunsul că ego-ul a vorbit, cred că e de folos să identifici fața, nu știu cum să zic, ego-ul are milioane de fațete. Cred că este de folos să identifici fațeta ego-ului ca să știi să nu o mai repeți în următoarea relație sau, nu știu, înțelegi ce zic? Înțeleg, dar este foarte simplu. Numai general ego, dar nu știi exact cum s-a manifestat ego-ul, tu cum știi să nu mai greșești? Ego-ul este starea aceea de neliniște, starea de emoție, starea emoțională care îți produce o nemulțumire. Acela este ego. Nemulțumirea respectivă este ego, e plângerea, e critica, acuzația, astea sunt ego-uri. Într-adevăr, are foarte multe fațete și el se va prezenta în fața noastră în infinite forme și ne va lua, dacă zicem că gata, am terminat, nu l-am terminat. Ne va lua cu alte aspecte. Păi, hai să zicem, referindu-ne tot la exemplu cu femeia respectivă care a făcut nenumărate concesii pentru bărbatul ei ca să rămână împreună și ca la sfârșit ea să rămână cu buza umflată, ca să zic așa. Deci, care, nu știu, niște forme posibile ale ego-ului ei pe durata relației de au condus la momentul actual. Da, toate comportamentele ei egotice, de interes propriu, în care a pus binele ei, adevărul ei și dreptatea ei pe primul plan, au dus în situația respectivă. Nu e soțul de vină sau alții de vină din jurul ei, ci faptul că ea s-a pus pe primul plan și nu ai voie. Pentru că s-a făcut Dumnezeul său și i-a luat locul lui Dumnezeu cel adevărat și asta înseamnă cădere. Și imediat a intrat în zona întunericului.
Adică omul care se pune pe sine mai presus de toate, l-a intrat în iad, dar nu știe. Dar este iad și este real, în sensul că noi îl simțim de acum prin stările acestea emoționale negative de frământare, de zbucium interior, dar asta este iadul de dincolo. Deci noi îl trăim chiar acum. Am spus, sunt vămi. Deci toate momentele din viața noastră de conflict sunt vămi. Atenție la ele, pentru că ne vom confrunta cu ele și lumea de dincolo și nu știu cum vom trece de ele. Da. Dacă în lumea asta noi nu am putut să le tratăm cu găduință, cu înțelegere, că de fapt rolul lor, nimeni nu vrea să te omoare. Rolul lor a fost să te împingă, să te iubirea orice-a fi și ai renunțat, tu ai urcat. Dacă nu renunți și îți aperi binele, atunci ai căzut. Și în lumea de dincolo nu poate să... Deci în locul respectiv a rămas. Deci rămân în spate toate momentele respective și trebuie vindecate. Dacă noi... Ele se repetă, situațiile astea conflictuale continuu. Sunt asemănătoare cu alea din spate, se repetă. Dacă nu renunțăm în clipa de... Că nu este o problemă să câștigi tu într-un diferent, ci problema este să nu vrei să câștigi. Atunci când nu vrei să câștigi, atunci te duci în jos, te încaci cu iubire. Iubirea, deci situația neplăcută vine ca să te împingă în iubire. Deci a renunța este soluția întotdeauna. Niciodată a fi combativ, a rezista și a lupta. Pentru că atunci se întărește orgoliu și îți vor veni neplăceri și mai mari. Le chem singur. Deci singura soluție la toate conflictele care vin spre noi este să cedăm, pentru că rostul lor este să ne împingă în fundal, în divin. Dar dacă ne împotrivim, acolo s-a făcut o vamă, de acolo nu mai urci. Deci de dincolo nu se urcă și se rămâne în zona de cer automat. Deci ce se întâmplă pe pământ este dramatic. Adică ar trebui toată lumea să citească, am spus, Moartea morții și desăvârșirea lui Ilie Cioară, ca să vadă ce întâmpinăm noi în lumea de dincolo, că nu e de glumă deloc. Și Părintele Arsenie Boca a explicat lucrurile acestea în Cărarea Împărăției. Problema este că noi nu ne înțelegem atașamentele, chiar dacă avem, nu ne vedem atașamentele, chiar dacă avem dită mai oglinda în fața noastră. Și chiar dacă vezi că o duci din necaz în necaz și din nefericire în nefericire. Și, de exemplu, o femeie al cărei soț nu dorește copii și ea avortează 1, 2, 3, 4, nu știu câți copii, pentru că el nu și dorește, nu este acesta... Este un atașament, practic, al femeii față de bărbat. Nu, este orgoliu. Nu vrea să-l piardă, uite cum înțeleg eu. Ea, fiindcă nu vrea să-l piardă, fiindcă e frică să nu sufere, deci se pune pe primul loc, vrea ea să fie fericită cu el, să nu piardă fericirea pe care acest bărbat, între ghilimele, o aduce, e dispusă să facă astfel de concesii pentru el. Tu de ce spui că e orgoliu? Păi... Nu că e ego, clar e ego, dar pentru mine orgoliu înseamnă, nu știu, când ești superior și cam așa văd eu orgoliul. Nu numai. Când ești răuvoitor, când ești criticat, astea sunt orgoliu. Dar de la început, este post factum ce spui tu. Deci ei s-a dat de la început un bărbat care să nu vrea și așa mai departe, pentru că ea avea un orgoliu mare și ce îi se întâmplă este bine și gata. Da, asta e. E post factum. Da. Noi luăm viața în glumă și nu e de glumă deloc, pentru că sufletul se duce dincolo și contează unde se duce. Pentru că face diferența. Cu cât ești mai sus, cu atât ai mai multe grade de libertate. Cu cât ești mai jos, cu atât ești condiționat. Și mai mult, condiționările cu care condiționezi tu oamenii aici sunt poziția din lumea de dincolo. Nivelul tău de abandon de sine dă poziția cât mai sus ajungi tu dincolo. Cu cât abandonul de sine este mai puternic, adică nu vrei să câștigi. Lasă-l pe celălalt să câștige. Dacă vrea și se simte bine, dă-i lui dreptate. Nu căuta dreptatea ta, nu te lupta pentru nimic. Dă drumul la viața mea. Când a apărut conflictul, este exact momentul în care trebuie să dai drumul la viață, invers. E pe dos de facem noi. Dacă am putea înțelege lucrul acesta, noi atunci că vine, este situația care ți-o trimite Dumnezeu,
ca să se libereze sufletul, pentru că ai prea mult ego și urmează după aceea neplăceri să-ți trimită. Și ca să te salveze, îți trimite ceva prin oameni. Dacă tu accepti vindecarea care vine prin oameni, nu mai ai nevoie să suferi fizic. Și suferință fizică înseamnă un accident, dar nu mai e pentru tine, ci înseamnă pentru copii. După care când vezi că copilul ți se îmbolnăvește sau dat afară de la școală sau nu mai învață sau îi se întâmplă o dramă în familie dacă este matur, nu o să-ți convină. Și totul a venit din tine. Și mai ales din mamă. Mama este esența esențelor. Dacă ea este cum trebuie, cum zicea, dați-mi niște mame creștine și reformez tot pământul. Nu știu cine spunea un sfânt mare. Măicuța Ana a explicat a scris prefață despre femei și despre bărbați. Ultimată carte, da. Da, foarte frumoasă prefața ei, am și scris. Da. Într-adevăr, cred că după ce ai dat răspunsul la întrebarea cine vorbește, cred că are sens să te oprești acolo cu orice analiză, să nu mai cauți nimic, să accepti, am fost în ego, până la urmă nici nu mai contează ce formă a avut acel ego. Tu oricum ai definiția cu sufletul și cumva cred că trebuie și încredere că vei fi ghidat să înțelegi lucrurile corect, fără să le confunzi. Fiindcă am scris în ultimele zile despre S-a blocat. Cum se confundă ego-ul cu s-a blocat. Gata, acum merge, da. Nu, merge, și-a revenit. Ziceam că am scris în ultimele zile despre cum ajungem noi oamenii și mai ales femeile, cred, să confundăm sufletul cu ego-ul. Adică să confunzi, de exemplu, lăsarea de sine cu dependența. Adică fiindcă tu ești dependent de un bărbat și nu vrei să-l pierzi cu orice preț, îi accepti absolut toate apucăturile, inclusiv aceasta de a face avort sau mai știu eu ce alte chestii și după aia ai impresia că te-ai lăsat pe tine pentru el, că i-ai dat libertate totală. Nu știu, pentru mine a fost foarte evident că noi, femeile fiind în foarte multe tipare dintre acestea, nu știu, care mai bazate pe abuz, nici nu știu cum să le zic, punem egal între lăsare de sine și dependență. Nu vedem diferența, efectiv. De asta și așa de multe relații toxice care nu se termină niciodată sau ești, nu știu, te scoate mâna de vină din relația aia toxică și tu faci ce faci și tot într-una toxică intri. Te voi pe jumătate. Nu mai vrea să mai... Așa. Așa. De ce confundăm ego-ul cu sufletul? De ce pentru noi a fi dependent de cineva și a lăsa, a-i permite acelui om să facă orice vrea el și noi să ajungem să renunțăm la principiile noastre morale ca să nu-l pierdem? De ce vedem asta ca și cum ar fi lăsare de sine? Pentru că așa am fost învățați. Din educație, în familie, toată lumea ne-a învățat că suntem corpul. Și noi căutăm un bine pentru corp. Când de fapt noi suntem cel care este indiferent la... Deci el nu e afectat de nimic ce vine din față, sufletul. Absolut nimic. Deci pe el nu-l doare că cineva îl trădează. Când zici că te trădează, pe ego îl trădează. Deci el suferă, dar nu tu. Tu nu ești afectat. Sau că celălalt îți face o neplăcere. Sau te înșeală. Deci orice lucru care pentru noi, pentru ego, înseamnă o dramă, pentru suflet nu e nicio dramă. Din cauza asta, într-una dintre... Că am început să citesc am foarte multe texte scrise, nici eu nu știu ce conțin ele și le descoper pe măsură ce le citesc. Într-una din ele am denumit-o, în momentul în care ego-ul suferă, sufletul e fericit. Deci gândește-te, spre exemplu, câte nemulțumiri are ego-ul, nu?
că uite ce mi-a Mhm. făcut, că m-a părăsit, că nu știu ce, că e un nesimțit, că pleacă de acasă, că nu aduce bani acasă. Toate chestiile astea sunt plângerile ego-ului. Dar sufletul e fericit. Deci e pe dos. Mhm. Deci când ești înșelat, când ești trădat, când lucrurile nu merg bine, sufletul e fericit, pentru că ego-ul este distrus. Deci neplăcerea aia a venit pentru ego, nu pentru tine. A venit pentru eliberarea sufletului tău și ai nevoie. Și va veni orice am căutat noi, să înțelegem, să ne înțelegem, ea va veni neapărat. În măsura în care noi nu trăim ca ființe divine pe pământ, vom suferi în viață. Pentru că e suferința ego-ului. Nu suntem noi. Pentru că să știi că, spre exemplu, bolile grave, cum este cancerul. Cancerul vine din exacerbarea părții materiale. Când noi facem totul pentru trup, pentru corp, pentru materie, pentru lumea aceasta, credem că ea este ultimă și lucrul cel mai important în viață, când este secundară. Secundară înseamnă să fii neglijent, să nu iei în seamă, să nu te intereseze, să nu faci totul pentru lumea aceasta, pentru corpul tău, nu tot timpul, să mai lași în pace. Din cauza asta spuneam într-unul dintre binarele noastre, mai trebuie să mai uiți, mai trebuie să accepti și murdăria și praful și lucrurile astea, pentru că nu trebuie, perfecțiunea este a ego-ului. Sufletul este mulțumit oriunde. Nu este deranjat că ceva are o mocirlă lângă el, un nămol, nu este deranjat de absolut nimic. El nu este afectat, el nu pune etichete, el nu are grade de comparație. El nu vrea ceva mai mult decât altceva. El este mulțumit cu ceea ce este. Pentru că el știe foarte bine că ceea ce este vine de la divin și nu se poate împotrivi. Este exact poziția pe care a avut-o Domnul Iisus pe cruce. Când i-a venit prima dată să zică, ia-mi, Doamne, această cupă de o treabă de la mine, dar s-a gândit, după aceea, la cine se împotrivește el, că nu se poate. Deci, efectiv, nu există. Nici o plângere nu există, este absurd, este plângerea ego-ului. Și atunci a renunțat. Deci tot ceea ce vine din față, dacă e hotărârea divină, o accepti așa cum este și este soluția în care ieși din situația complicată în care ești. Pentru că ego-ul te-a dus acolo, pentru că nu ai avut iubire orice ar fi. Că dacă omul ar fi iubire orice ar fi, viața lui ar fi miraculoasă. Adică ar fi super de fericit și lucrurile s-ar potrivi foarte bine și ar fi oportune. Dar pentru că el nu iubește oricum sunt oameni și adică trebuie să ajungi la starea aceea de desprindere totală încât să nu te deranjezi nimic, să nu vezi niciun rău și niciun vinovat niciunde. Când ajungi în starea aceasta, fii atent, când atingi această stare este raiul. Și pentru asta am venit aici. Dacă nu-l atingem, putem să știm că nu ajungem în rai. Deci nu ajungem, nimeni nu ajunge acolo, că 95% din suflete stau în zona aceea de sub cer, sub fluiul de gânduri. Deci nu au cum să urce. Pentru că toate lucrurile de care ei au fost nemulțumite aici, îi vor trage în jos. N-ai voie să fii nemulțumit de nimic. Este ca și când îi spune lui Dumnezeu, Doamne, de ce mi-ai dat această neplăcere ca să-mi scadă mie ego-ul? Păi ai nevoie de asta. Mă mai gândeam la o chestie, că din cauza că noi, ca și în calitate de ortodoxi, cu tradiția ortodoxă, așa cum a fost ea transmisă, mai bine, mai rău, mă rog, cu ghilimele de rigoare, în sensul că s-a pus poate accent numai pe ritual sau s-a pus accent, hai să turim care sunt păcatele și să nu le explicăm, să nu ajungem la esență, de fapt, numai să ne facem treaba, așa. Noi avem în capul nostru o listă cu păcate, da? Și ego-ul se folosește de ele pentru ca noi să nu ne putem uita la noi și să ne vedem în adevărat așa cum suntem noi în interior. Adică dacă eu am un comentariu interior uite, cum se întâmplă atunci când faci binele cu forța cuiva și persoana respectivă, în loc să-ți mulțumească, nu știu, îți dă o geantă în cap, cum a pățit prietenul tău în tren când a intervenit într-un cuplu care se păruia. Nepotul părintelui Stăniloae. Așa, da. Și în momentul acela tu ai un comentariu interior
nu știu, uite-o și pe dobitoaca sau uite și la ăștia ce prost sunt sau nu știu, ceva poate și mai rău sau furie, cum îndrăznești să mă lovești când eu am vrut să te... Și dacă ai o creștere foarte, nici nu știu cum să-i zic, îi spun dogmatică, că nu găsesc un cuvânt mai bun, din start, apoi furia e păcat, nu pot să fiu furios și te prefaci că nu există și bagi sub preș. Și refuzi să te uiți la tine și să zici, bă, am avut un gând critic. L-ai băgat repede sub preș și apoi când te uiți în urmă și treci prin întâmplarea cu pricina, păi eu n-am avut niciun gând critic atunci, eu chiar n-am avut nicio treabă, eu sunt, știi oamenii aceștia care sunt în negare, care spun că ei niciodată, mai și folosesc cuvinte din acestea, eu niciodată, eu întotdeauna, și spun despre ei niște chestii pe care le fac și se văd cu ochiul liber. Nici nu știu unde vreau să ajung. Spun eu unde vrei să ajungi. Spune-mi. Acest comportament și aceste gânduri, de fapt, este ca și când ar spune că nu sunt de acord cu părerea ta. Ceea ce spun eu este adevărat. Deci este o negare a părerii celuilalt, dar când neagă părerea celuilalt, ego-ul lor neagă. Deci situația aceasta s-a rezolvat foarte ușor în momentul în care te întrebi cine este nemulțumit. Este ego-ul nemulțumit, că reprezintă o plângere, o nemulțumire, nu tot ce ai spus tu acum. Și atunci s-a oprit, ai oprit. Când ai înțeles că tu nu ești nemulțumirea, că știi foarte bine că nu ești nemulțumirea. Când nu ești nemulțumirea, atunci te-ai dezidentificat de s-a oprit problema. Și în același timp, oamenii din fața noastră se lasă armele jos. Că trebuie să le lăsăm noi întâi. Și atunci ei le lasă. Da. Noi știi ce facem? Facem invers. Căutăm ca celălalt să cedeze primul. Dar e invers. Ca să cedeze el, trebuie să cedezi tu întâi. Și atunci el va ceda cu siguranță. Nu, altceva vreau să zic, dar nu cred că poți vorbi despre ceilalți fără să vorbești și despre tine în același timp. N-ai cum să te scoți din poză, nu? Da, de exemplu, din ecuație, în sensul că vreau să ajung la cum suntem noi de ajutor pentru oamenii care, nu știu, să zicem, pentru cei care nu fac parte din anturajul nostru, pentru cei care poate vor urmări acest clip și dacă sunt genul de oameni care neagă la greu despre ei, că eu niciodată nu mi-ies din fire când doar de fapt le sară țandăra una, două, cum putem noi fi de folos să-i ajutăm să nu mai nege? Că negând, practic, ego-ul lor se face tot mai mare și tot mai mare. Asta era întrebarea mea. Dar nu știu dacă o pot pune. La această informație nu ajung decât cei care sunt pregătiți și dispuși să se schimbă și deja s-au schimbat. Da, mă gândeam eu, da. Alții nu ajung, fug. Adică ego-ul lor îi blochează, nu îi lasă, pentru că e periculos. Dacă observi tu în toate aceste videouri, este de fapt vorba despre destrămarea ego-ului, distrugerea ego-ului. Și chiar în afirmație spun că n-au unde să fugă, Dumnezeu îl țintește la fel ca bomba aceea din Vietnam, nu? Aleargă după ego-ul lor și îl destramă fără comentarii și fără avertismente și brusc, brutal. Deci se vaită ego-ul, într-adevăr, nu? Deci vai de mine ce mi se întâmplă, deci se plânge, dar nu are niciun fel de șansă. Deci întotdeauna noi trebuie să știm că când alegem calea egotică, alegem un drum înfundat, fără șanse de a înainta pe el, pentru că vom întâmpina greutăți tot timpul. Deci cu cât greutățile sunt mai mari care vin din față, cu atât ego-ul nostru este mai mare. Când ne împotrivim mai mult, cu atât va fi distrus mai tare. Și este bine ce se întâmplă.
Și viața te face să înțelegi. Mai devreme sau mai târziu vei înțelege singur. Nu trebuie să vină nimeni să te explice, nu? Sau Exact, când ești exact, foarte aproape de a înțelege, vii și dai peste un material de genul și zici, asta era. exact. Și când îți dai Mhm. seama și înțelegi, dezidentificarea este echivalentă cu miracolul. Adică imediat Da. intră miracolul în viața ta și oamenii se schimbă, situațiile se schimbă și după care când guști această stare de liniște și pace, de bucurie continuă, nu o să mai vrei să o lași niciodată. Da, da. Bun, cred că am înțeles. Hai să văd cât mă ține înțelegerea asta, că am... Nu e nimic, o mintea luăm mea de la foarte capăt. activă. O luăm de la capăt, așa înțeleg și eu, mai bine. O persoană în care este dispusă să-și pună întrebarea cine vorbește, ego-ul sau sufletul, are capacitatea de a se dezidentifica de ego. Deci nu există că nu are, trebuie ajutată să se dezidentifice. Nu, ea singură, odată ce e dispusă să-și pună întrebarea, se poate dezidentifica. Întrebarea este dezidentificarea. Deci, da, întrebarea e mi se plimbă deci limba. noi avem o putere imensă, puterea de a defini lucrurile. Când noi definim lucrurile corect, atunci se întâmplă ceea ce spunem noi. Deci dacă spui că în momentul în care ți-ai pus întrebarea cine spune ce spune, atunci deja s-a întâmplat dezidentificarea. Da. Ce a devenit suflet în clipa respectivă. Da. Întrebarea este dezidentificarea. Îmi place cum sună. Da. Da, ea te desprinde de ego. Chiar întrebarea te desprinde de ego. Este cheia. Speracolul. Cheia care deschide ușa, poarta raiului. Și dezidentificarea asta poate să fie într-un grad mai mic și unul mai mare? Chiar ce se întâmplă aici, n-am înțeles. Un lucru foarte important care se întâmplă aici. Cu cât el va încerca în diferite situații să te necăjească și îți va aduce situații reale în față, ca să ne necăjească, ca să te verifice dacă ești stabil pe această înțelegere și nu vei mai reveni niciodată la vechea înțelegere. Dar în momentul în care tu de fiecare dată vei întâmpina gândirea asta negativă, întrebându-te cine vorbește și renunțând la ea nu o să mai vină. Deci cu cât tu vei fi mai ferm în această observare a momentului în care pornește gândirea, să vezi cine vorbește și nu mai accepti gândirea negativă, o respingi imediat, ea nu mai vine. Pentru că este echivalent cu a ține mereu reflector pe ea și nu o să mai îndrăznească niciodată. Și atunci realitatea va deveni miraculoasă. Deci cu cât frecvența de revenire scade, cu atât realitatea va deveni mai miraculoasă pentru tine. Deci uite-te ce putere imensă avem de a schimba viața. Deci viața răspunde la cum ești tu în interior. Deci noi o mișcăm din interiorul nostru. Ai idee. Creăm ce realitate vrem. Da. Pun o întrebare comică. Acum deja știu ce o să răspund în funcție de cât de mare e ego-ul, dar cam cât de mare e fereastra... Vezi cum e frică ego-ului să mai vorbească? Da. Cât de mare e fereastra aceasta de timp din momentul în care prima dată în viața ta ai pus această întrebare, cine vorbește, și după aia te ții de ea. Nu știu, 6 luni de zile e suficient ca să aibă loc acea schimbare fundamentală, să plece gândirea critică de la tine, sau să vină atât de rar și tu ai capacitatea să... Uite-te, în măsura în care vei fi ferm în această stare și nu o vei mai abandona niciodată, ea nu se va mai repeta. Deci depinde de nivelul tău de fermitate, de înțelegere și de utilizare a acestei repetiție. Adică nu din an în Paște, ci... Nu, situații de viață vor veni, dar mereu să nu le iei personal. Să nu lupți Adică să pui nelupta și neapărarea mai presus, sau non-intervenția mai presus decât intervenția. Adică să nu vrei să ai dreptate, să nu vrei binele tău, deci primul gest să-l faci pentru ceilalți. Să meargă mână în mână și cu a pune sufletul în comportament. Și să pui toate însușirile divine în comportament. Adică să te comporți ca un suflet.
Că sufletul nu caută ale sale niciodată. Să înțelegi clar ce este el, să ai definiția clară. El nu caută niciodată, nu vrea binele său, vrea binele celuilalt, iartă totul, acceptă totul, nu se împotrivește la nimic, eliberează întotdeauna, nu e deranjat de nimic, nu are așteptări. Deci trebuie să știi toate aspectele lui, pentru că ego-ul îți va veni pe ceea ce nu e în seamă, acolo vine. Și te lovește. Da, exact. Deci toți oamenii, niciun om nu te deranjează degeaba. Toți oamenii sunt niște divini ca să te ducă în iubirea orice a fi și sunt perfecți în ceea ce fac. Adică știu să te deranjeze la maxim, știu ce să facă, unde să lovească și cum să te învețe. Deci nu oamenii sunt răi, ci ei ne ajută să ajungem la iubirea orice a fi. Nu avem de ce să ne plângem. Deci, combinația de succes, să pui în mod ferm și consecvent întrebarea cine vorbește și să pui în comportament, la fel, în mod ferm și consecvent, însușirile divinului. Și, nu știu, încep cu dăruirea, că e cea mai la îndemână. Exact, e cea mai importantă asta, să-l pui pe celălalt pe primul plan. Adică nu tu. Să nu faci primul gest, să nu-l faci pentru tine, să-l faci pentru celălalt. Să te obișnuiești să faci. Și, spre exemplu, nu te vede nimeni, ești acasă. Gândește că ai pe cineva și partea cea mai bună să o lași aceluia, care o să vină după tine. Deci nu ție. Și faci exercițiul ăsta mereu să cedezi și când ești în trolebuz, când ești la serviciu, te oferi și nu știu ce, chiar dacă tu preiei foarte multe sarcini și ceilalți o să te exploateze, te vor exploata. Asta este indicatorul. Te vor exploata până când nu mai ai apărare. Nu te mai aperi pe tine, nu mai ai interes personal. Pentru că ego-ul esențial este interesul personal, mai presus de toate. Deci când nu te mai aperi, nu pui binele tău pe primul plan, ei te vor exploata în toate modurile posibile. Nu te vor lăsa face. Și ăsta este indicatorul. Și dacă vezi că oamenii nu te mai exploatează și doar te cooperezi cu ei la servici, atunci știi că tu te-ai eliberat de ego. Pentru asta am venit în viața asta, să învățăm această iubire orice a fi, adică să ne apropiem cât mai mult de împărat. Că e ca într-o dregătorie, ca într-o împărăție. Cu cât ești mai apropiat de el, cu atât ai mai multe grade de libertate. Nu? Și într-o împărăție, toți oamenii de acolo fac totul ca să fie lângă împărat. Nu e curios cum aici pe pământ suntem dispuși să facem orice ca să urcăm în grad la job, dar dincolo nu mai... Dincolo nu mai e același lucru. E același lucru, da, e o meritologie. Da. Bun, Marius. A fost foarte, foarte interesantă discuția noastră și despre bărbat și despre femeie și despre relația dintre ei. Și continuăm și mâine tot cu asta și vorbim despre ego. Da, păi pornim de la relații, că aici e buba cea mai mare din câte văd și tot aici e și capacitatea de vindecare cea mai mare în relație. Nu trebuie să te duci în India, să stai 6 luni prin ashram, nu. Când te învață bărbatul tău, te e maestrul tău. Exact. Și copiii la fel. Exact, copilul tău, da. Și pe bărbat îl învață și femeia, e adevărat. Că și are și lecțiile lui. Da, evident. Dar să știi că femeia mișcă bărbatul din interiorul ei. Cum este ea în interior, așa va fi el. Deci e foarte important să fie ea cum trebuie, că n-are de ce să te plângă. Și el ia forma interiorului ei, el e oglindă. Adică el o determină să fie iubitoare, să fie feminin, să fie femeie. El o face femeie. Așa cum ea îl face pe el să fie bărbat. Deci cu cât fiecare din ei rămân în natura lor, cu atât bărbatul devine mai bărbat și femeia mai femeie. Atât trebuie să facă, să rămână în natura lor. Să nu depășească limitele, să nu sară pârleasul. Da, să nu caute femeia să devină bărbat și bărbatul să devină femeie. Da. Ok. În regulă. Îți mulțumesc, Marius, și ne revedem mâine de la ora 17. Mulțumesc frumos! Seară frumoasă, pa, pa! Bine!